O să vă arăt cum migrăm un proiect, o parte a unui proiect în altul pentru lucru în echipă. Vă recomand întotdeauna să vă arhivați proiectele în fazele bune, ca în caz că se întâmplă ceva să aveți de unde le reluați. Să zicem că acestea sunt cele două proiecte. Ăsta e proiectul mamă în care toată echipa își adună lucrurile și ăsta e proiectul pe care l-am lucrat eu și vreau să migrez de aici. Doar acea parte lucrată de mine. În primul rând le dezarhivez. Deschid proiectul în care am lucrat. Vedeți că am arhivat strictul necesar, care e ăsta, config, content și folderul de proiect. Aici putem face și redenumiri. Ce vreau să iau sunt lucrurile create de mine. Deocamdată toate sunt în levelul VR Template Map, care există și dincolo. Nu vreau să iau tot levelul, ci să-mi transfer obiectele acestea care sunt niște blueprint-uri și să le duc cu ajutorul unui level de transfer dincolo. În folderul Work dau click dreapta, creez un level, îi spun transfer. O salvez. Și pentru a face mutarea obiectelor trebuie să avem fereastra asta level. Dacă nu există, o găsiți la Windows. Level. Levelul deschis acum, levelul deschis acum, se numește levelul persistent și de el agăț layerul de transfer. Cel albastru e cel care devine curent. Acum mă duc și selectez obiectele din levelul persistent. Le putem selecta ori aici, ori în outliner, oriunde le vedem. Și după ce am făcut selecția, le ducem aici cu click dreapta în fereastra de level, click dreapta pe transfer, move selected actor to level. Și putem verifica ori așa că lucrurile au fost separate, ori de aici din outliner ne putem bifa și fereastra level și tabul level și acum avem posibilitatea să vedem fiecare obiect în ce level e. Bun, am creat asta, acum trebuie să migrăm, salvăm, dau click dreapta, Asset Action, Migrate. Migrate pe levelul creat pentru transfer. Migrate. Și mi arată tot ce e legat într-un fel sau altul de obiectele conținute de levelul respectiv. Nu vreau să iau și partea comună, partea de game, care există dincolo, ci doar de la work în jos, de la folderul work. Ok. Mă întreb unde vreau să-l duc. În proiectul mamă, în content. Select folder. Și verificăm ce am făcut. Iată, a intrat și el aici. Și acum putem deschide levelurile și putem face organizarea cum vrem. Uite, acum am nevoie de el în VR template. Save selected. Și îl duc aici. Și lucrurile au ajuns exact cum trebuiau să ajungă. Putem verifica și, că sunt și dacă sunt funcționale. O precizare, că nu avem conectat headset-ul, putem foarte ușor să testăm dacă mergem în Word Settings, nu-l avem, îl luăm de aici. Word Settings,
și căutăm Game Mode. Unde alegem în loc de VR Game Mode, alegem Game Mode. Acum dacă dăm Play în viewport, adică prima opțiune de aici. Navigăm cu un player de tip first person. Observăm că nu s-a încărcat și levelul transfer, cel nou adus de noi. Și aici este momentul să fac o altă precizare. Sunt două cazuri posibile și uzuale. Am folosit un level doar pentru migrație, doar pentru transfer, sau l-am folosit pentru că așa am nevoie să-mi structurez proiectul pe mai multe leveluri care se încarcă fie la o anumită acțiune, fie se încarcă toate de la început. Și atunci procedăm astfel. La Levels, click dreapta pe Transfer, Change Streaming Method, Always Load. El poate fi încărcat totdeauna sau poate fi chemat prin activarea unui blueprint, deci poate fi chemat în timpul jocului. Noi avem nevoie de el, Always Load. Click și iată, toate lucrurile sunt funcționale. Nu putem testa însă acest corn pistol pe care nu-l pot manipula decât cu controlerele de la VR Palm. Dar toate cele de trebuință au fost mutate. În al doilea caz în care am folosit levelul de transfer doar pentru migrație, voi proceda astfel. Click dreapta pe level, select actors, adică selectăm toți actorii din level. Vedeți că au fost selectați. Activăm levelul persistent, dublu click pe el. Click dreapta, move selected actor to level. Și acum nu mai e nevoie de transfer. Când vreți să ștergeți ceva, totdeauna ștergeți întâi din Outliner actorii, apoi din Content Browser asset-urile. Save și asta a fost tot.